Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaj are tarotul pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ok, avem o femeie mai matură cu un proiect în brațe, un proiect valoros, sau o femeie cu un copil. Mai avem o femeie căreia îi place să se admire, este o femeie singură. E ca și cum sunt două prietene, da? Una dintre ele e posibil să fie căsătorită sau să aibă o responsabilitate mare. Parcă lucrezi aici împreună cu o femeie la ceva anume. Pe de altă parte, este un moment în care simt eu că vrei să avansezi, vrei să crești, vrei să înflorești. Este vorba aici despre bani, despre partea materială. Pentru tine avem melancolie, deci este o perioadă în care poate simți așa o stare de tristețe, pe de altă parte e ca o senzație de singurătate. Ce mai văd aici este că poți avea în jurul tău o persoană mai sensibilă, o persoană care trece prin niște schimbări destul de mari. Hai să vedem despre ce este vorba. Melancolia. Avem fidelitate, afecțiune. E cineva aici care plânge după afecțiune. Este o persoană care vrea exclusivitate, vrea fidelitate, vrea iubire. Poate să fie și un astfel de moment în care îți dai seama că tu ești persoana care își poate oferi cea mai puternică iubire. Da? Este o persoană aici puțin slăbită, aș zice eu. Ai vrea o carte. Fie ești sub influența unei persoane, fie în legătură cu supărarea asta, în legătură cu persoana asta din jurul tău, văd aici că ai găsit o soluție sau urmează să găsești o soluție în cel mai scurt timp. E ceva ce ține de o văduvă sau ceva legat de o femeie care a pierdut ceva. Mi-a ieșit militarul. Eu cred aici că tu începi să te organizezi puțin mai bine, începi să-ți organizezi puțin mai bine viața, poate să însemne și că îți faci un program mai bine pus la punct sau că ești mai dură cu tine sau mai dur cu tine. Pentru casa ta avem o persoană puțin disperată, da? Sau e o oarecare disperare. E cineva aici care are niște probleme. Poate persoana asta nici nu gândește foarte limpede, uite. Da? Poate nici nu gândește lucrurile chiar atât de limpede. E stresată, poate în legătură cu banii, poate nu știe ce să creadă, nu știe ce să facă. Hai să vedem pentru casă. Avem triumf, victorie și gânduri. Deci cineva care e, bine să spun, poate puțin invidios pe o victorie. Poate să însemne și cineva care are o prea mare încredere în forțele proprii și atunci depășește anumite limite. Este o disperare în legătură cu o victorie a cuiva. E cineva care se gândește aici și nu știe ce să facă. Parcă e cineva care e copilăros sau copilăroasă. Este o revelație aici pe care o ai tu față de cineva sau cineva din jurul tău are parte de o revelație. În curând avem un prieten bun, cineva care vrea să-ți fie alături, cineva care ți este fidel. În curând văd aici o persoană foarte sigură pe ea, este o persoană bună, este o persoană care are răbdare. E o persoană fidelă.
care îți dă o veste bună sau o veste încurajatoare. Te încurajează persoana asta. Uite, și avem împăcare. Deci aici, în curând, e cineva care vrea să reia legătura cu tine, poate un prieten. Pe de altă parte, este vorba despre o persoană care vrea împăcare. Uite, și avem iubire. Cineva vrea împăcare, vrea iubire după o perioadă aglomerată. Dar oricum ar fi, în curând, eu văd aici o legătură cu un prieten care îți dă niște sfaturi extraordinar de bune, care țin de un sfârșit. În viitor avem o călătorie, deci cineva de la drum care îți dă veste sau un drum important pe care îl faci. Poate să însemne, bineînțeles, și o conversație, poate online, pe care o ai cu o persoană care e la distanță de tine. Hai să vedem ce e cu această călătorie, cu drumul ăsta. E cineva care se retrage sau cineva care vrea liniște. Poate în viitor primești o veste de la o persoană care e mai retrasă, este o persoană mai izolată din fire, cineva care speră foarte mult la un succes. Uite, e cineva care fuge dintr-o perioadă complicată sau fuge dintr-un loc în care are probleme. Și uite, vine spre succes. Are foarte multă speranță aici. Sau în legătură cu o situație complicată, primești un răspuns pozitiv. Cineva care are o slăbiciune sau o persoană care nu este stabilă din punct de vedere emoțional. Ce nu știi tu, cineva care negociază aici, este o persoană foarte vorbăreață, personajul ăsta știe foarte bine să-și impună punctul de vedere, știe să convingă pe oricine de absolut orice. Sau ceva ce tu nu știi legat de o afacere. Ia să vedem ce nu știi tu. O femeie certăreață, o femeie dificilă, o surpriză și un cadou. Deci tu nu știi aici de o femeie care îți face o surpriză. Este o femeie mai certăreață din fire, este o femeie care poate are niște probleme, dar mai văd aici și un bărbat care poate avea probleme cu astfel de femeie. Mai vreau o carte. A sărit o carte pe jos. Ce nu știi tu? Ia să vedem noi. Și avem așa protector. Deci tu nu știi aici că e cineva care te protejează, cineva care încearcă să te ajute. O capcană, o vizită. Ia să vedem și oracolul ăsta ce spune. Ei, tu nu știi aici despre ceva ce se petrece la drum lung de tine. Și avem un rege de gheață, un șef, un antreprenor, o instituție, o companie. Și avem carieră, succes. Deci, poate tu nu știi aici despre acest personaj care are niște probleme legate de cariera sa. Problemele astea țin de o femeie. Este o femeie complicată. Mai vreau o carte. Avem o uniune, o relație serioasă, un parteneriat, comunicare și creștere spirituală. Deci cineva aici care cere niște sfaturi sau cineva care oferă niște sfaturi extrem de puternice.
Pe neașteptate, un soldat. Pe neașteptate e cineva aici gata să te apere. Pe neașteptate, de asemenea, e cineva care impune anumite reguli sau cineva care cumva încearcă să respecte anumite decizii. Vedem pe neașteptate. Avem o capcană, o vizită și jucătorii. Deci pe neașteptate cineva aici își găsește motiv să-ți vină în vizită sau încearcă să te convingă să te întâlnești cu această persoană. Un bărbat tânăr avem aici și distracție, petrecere sau poate să fie o persoană cu un aspect fizic mai tânăr. Deci pe neașteptate acest personaj îți face o invitație undeva, doar că e într-un timp scurt sau e prea din scurt, nu e timp suficient. Ceva este aici. Și e vorba de un prieten de-al tău sau cineva care îți dă niște vești pe zona de online, dar discuția aceasta, întâlnirea asta, să știi că e norocoasă pentru tine. Și ce o să te mire? O persoană sinceră, o detașare, o eliberare, o transformare. Cineva care s-a eliberat de ceva sau o transformare prin care o persoană trece. Hai să vedem ce o să te mire. Avem o pierdere de bani, speranță și o amică sinceră, o persoană sinceră. Ce o să te mire e cineva care se eliberează dintr-o situație complicată. Poate e o prietenă care are probleme cu banii și reușește să se elibereze. Sau ce mai poate să însemne aici? O persoană care este foarte sinceră cu tine. E ca și cum te eliberezi de o pierdere de bani. Poate să fie și asta. Sau dai niște bani pentru ceva, dar te eliberezi. Mai vreau o carte. Excursie, drum. Deci poate e o întâlnire aici cu o persoană dragă ție. Slăbiciune, casă la țară. Deci surpriza este de la o persoană care fie stă în mediul rural, fie este o persoană care stă într-un loc mai izolat și care este mai slabă din fire, fie la fizic, fie la figurat, da? Este o persoană mai sensibilă. Și personajul ăsta îți face o surpriză, se eliberează deodată. Și cred că e vorba de o femeie. Sau poate tu te eliberezi de femeia asta. Hai să vedem ce o să te mire. O călătorie, o vacanță, un timp liber, copil, inocență, distracție și avem o femeie tânără sau o femeie căreia îi place mereu să se aranjeze. Poate să fie vorba, atenție, și de o femeie aici care este mai copilăroasă din fire. Ce o să te mire? O iubire adevărată, cineva care te valorifică, o conexiune sinceră. Deci e cineva aici care alege iubirea, este cineva care alege plăcerea. Deci eu simt că e ca o eliberare. Ca o eliberare. Hai să vedem ce zice acest oracol. Văd o decizie înțeleaptă care ține de niște oportunități noi. Și aici avem un lup, un dușman. E ca și cum îți iese un dușman din casă, îți este un dușman din viață. Iese o persoană mai puțin plăcută din viața ta.
E clar. Și uite, văd loialitate, fidelitate, sfârșit, nou început, drum. Na. Bărbat, moștenire, bani sau bărbat matur și acceptare. Poate are legătură și cu un câștig financiar sau cu o decizie legată de o companie cu nume masculin, o decizie legată de un bărbat lider, un bărbat puternic. Alegere, indecizie, control și justiție. Da, eu cred aici că se ia o decizie destul de importantă, o decizie care o să te surprindă destul de mult. Și avem sarcină, sănătate. Uite, deci tu aici găsești o soluție. Este o soluție care ține de bani sau e un secret care ține de bani. E o transformare destul de puternică, da? Care se petrece. Să vedem și oracolul ăsta ce spune. Nu mă aștepta, iubește pe altcineva. Mi-ar plăcea să simți ce am simțit eu. Încă aștept să îmi dai un semn. Nu crede tot ce vezi, încerc doar să trec peste. Deci e cineva aici care renunță, simt eu. Iartă-mă. Mai vreau o carte. Mi-a fost teamă să nu mă părăsești. Meriți tot ce este mai bun. Aș vrea să fim mai mult decât prieteni. Simt că aceste mesaje sunt de la altă persoană. Sunt oameni diferiți. Dar totuși simt eu aici pe cineva care vrea să renunțe, vrea să plece. Voi lua un mesaj special din acest oracol pentru tine. Avem așa, animalul totem. Tot ceea ce există în natură, în lumea animală, este și în tine. Cifra 1, foarte importantă. Deci cumva trebuie să te conectezi, trebuie să fii atent la semnele care sunt în jurul tău, pentru că ele vorbesc și despre interiorul tău sau vorbesc despre ceea ce urmează. Și apoi avem prietenul, cifra 8, te iubesc și te accept în tot ceea ce ești. Eu cred aici că tu ai o surpriză plăcută din partea unui prieten. Este o persoană foarte dragă inimii tale, este o persoană sigură pe ea. Cineva care parcă îți deschide mintea. Dar, uite, la bază avem mesajul pesimismul, da? Tot cu cifra 8. Este vorba despre o persoană puțin pesimistă aici. Percepția ta asupra realității devine corectă imediat ce vei înceta să anticipezi în mod pesimist. Da? Deci e cineva aici care nu vede lucrurile clar. Nuntă interioară. Înflorirea ființei tale trece prin unirea femininului și masculinului din tine. Deci tu vei înflori atunci când îți vei accepta aici atât partea masculină cât și partea feminină. Sau persoana asta. Și avem un succes strălucitor care urmează. Un succes care îți dă o resetare, să știi. Folosește-te de fiecare oportunitate favorabilă. O putere superioară lucrează alături de tine. Frumos! Dragilor, acestea au fost previziunile, dar cei care mi-ați rămas alături până la final, voi lua mesaje bonus din acest oracol
Este o eliberare pe care o simt eu și ai un prieten bun care ți este alături. Poate să fie și partenerul, nu știu. Avem așa, scrisoare, mesaj, culoarea roz, luna noiembrie, numărul 11, un număr maestru, cifra 1, 2, zodia Scorpion, zodia Săgetător, veste de final definitiv. Deci tu primești o scrisoare, un mesaj prin care afli de un sfârșit. Te dorește cineva, luna aprilie, zodia Berbec, zodia Taur, cifra 4. Galben, secrete, deci afli niște secrete. Avem pentru casă, familie, deci niște secrete care ți se spun. Avem oglindă, inițiala O, persoană plăcută, elementul pământ. Deci aici tu afli niște secrete, afli niște vorbe destul de importante, da? Legate de casa ta, legate de familia ta sau legate de familia unei persoane din jurul tău. Este o situație care cumva se repetă sau vine un prieten, îți povestește despre situația lui, exact ce spunea și oracolul ăsta, și tu te regăsești acolo. Începi să vezi că, uite, parcă seamănă ceea ce pățesc eu. Avem cifra 5, acum, te caută, inițiala C, un noroc mare, ziua de luni. Deci, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și să ne revedem cu bine și data viitoare.